Mara și David își așteaptă gașca lângă școală. David se uită la Andrei Tăticu pe TikTok, iar Mara la Carolina Glow pe Instagram. Nu intră în dialog cu influencerii, ci receptează mesajele pe care cei doi vor să le transmită. Le văd, dar nu sunt pe deplin conștienți de efectele acestora. Mara mai are un pic și își cumpără o cremă pe care a văzut-o la Carolina, iar David ar vrea să cumpere o pulbere de putere. De ce? Pentru că au primit, fără să știe, multe informații în doar câteva minute. Ce ar putea să facă? Să-și pună câteva întrebări și să deconstruiască mesajele primite. Tot ce ajunge la noi este construit și pentru a înțelege mai bine este necesar să știm cum și cu ce scop au fost construite mesajele. Deconstrucția de mesaj urmărește 5 elemente: autor, format, public, conținut și scop. Hai să vedem cine sunt Andrei Tăticu și Carolina Glow. Andrei Tăticu e un fost fotbalist pe care o accidentare l-a scos din joc la 21 de ani. Acum a rămas cu câteva fane și 2 mașini sport cu care se laudă. Are mușchi și vorbește des despre proteinele pe care le ia, care sunt echipele pe care pariază și cum își păstrează fanele fără să facă mai nimic. Carolina Glow are cele mai frumoase haine și un iubit care îi trimite mereu flori. Zice că dacă gândești pozitiv, lucrurile vin de la sine. Are o super piele, fără coșuri și vorbește și despre această transformare. Fiecare mesaj are un limbaj creativ. De exemplu, unghiul din care este filmat un cadru este o expresie artistică, prin care autorul vrea să creeze o anumită emoție. Carolina are mai multe cadre strânse, care să-i arate pielea perfectă, iar Andrei cadre largi, să se vadă mașina și prietenele. Scrisul mare de pe unele story-uri semnalează importanța mesajului. Mesajele media sunt construite pentru un public specific. Și Andrei și Carolina știu că mulți dintre cei care îi urmăresc sunt ca Mara și David. Știu ce îi atrage, așa că vorbesc pe limba lor. Produsele media conțin printre rânduri semnificații pe care autorul vrea să le transmită, viziuni despre care vrea să convingă receptorul și să obțină acordul lui. Așa că ne întrebăm care este scopul mesajelor. Companiile precum producătorii de proteine sau de cosmetice vor să vândă, iar Andrei și Carolina vor să facă bani. Și pot face asta ținându-și publicul aproape. Nu doar Andrei și Carolina transmit mesaje, ci toți cei care creează conținut. Așa că trebuie să ne punem mereu 5 întrebări esențiale.